70-80% din populație are un anumit grad de rezistență la insulină. De ce face silimarina asta? Care e efectul ei? Are foarte multe mecanisme de acțiune benefice pe celula hepatică. În primul rând, efectul antioxidant. Rezistența la insulină creează și steatoza hepatică, ficatul gras. Ficatul este un organ care se poate regenera. Deci dacă aveți o astfel de situație, aveți speranțe, faceți tot ceea ce e de făcut și fiți convinși că pe drumul bun vă puteți vindeca ficatul. Inclusiv o să ajungem și la steatoza hepatică. Se pare că este incriminată această rezistență crescută la insulină în foarte multe patologii. E produsul nostru de top cu o compoziție, zic eu, deșteaptă. Da, nu că am făcut-o noi și suntem noi deștepți, dar este o compoziție inteligentă, dar și unică în piața farmacică din România. E o problemă în cuplu, creează foarte traumă foarte mult. Este și mai ales că vorbim de vârste de 40 și un pic de ani, că da, totuși există viață sexuală. Să știi că te pomenesc pentru Profecul. Băi, te pomenesc pentru Estropus. Da? Și asta pentru mine e cel mai... Da, asta e satisfacția. Și trecem frumos, elegant către ficat, că acum, da, rezistența la insulină creează și steatoza hepatică, ficatul gras. Și aici avem foarte multe persoane cu astfel de probleme, majoritatea, nu știu, uite, așa pe stradă, marea majoritate. Vorbim măcar de o steatoză de grad 1, măcar. Exact. Nu cred că e cineva care scapă. Noi de aici la masa asta sigur n-avem, da? Că până la urmă practicăm ceea ce propovăduim, nu? Dar în zona asta cum îi ajutați pe oameni? Ce produse aveți? Ce rețete? Cum putem ajuta ficatul? Cu Steabloc. Cu Steabloc. Simplu, da. Înainte de Steabloc... E produsul nostru de top cu o compoziție, zic eu, deșteaptă. Da, nu că am făcut-o noi și suntem noi deștepți, dar este o compoziție inteligentă, dar și unică în piața farmacică din România. Ce conține? Hai să vedem de ce e unică. Are 3 ingrediente foarte bune, luate fiecare în parte. Bine cunoscuta silimarină, folosită din antichitate ca hepatoprotector. Extract standardizat, să precizăm că nu e tocătură de plante, adică... Și asta contează. Foarte mult. Pe piață există tocătură de plante? Mai există și tocătură de plantă, da, care se numește silimarină, nedozată, în fine. Și planta acum a crescut ea, care mai multă, care mai puțină, că a stat mai mult la soare, că a stat la umbră, că pământul a fost mai fertil, mai nou și iese tot felul de o concentrație mai mică sau mai mare și atunci rezultatele sunt... Ea trebuie standardizată ca să poți să beneficieze efectul pe care l-am garantat conform studiilor făcute, dacă e un ingredient vechi, cum zice și EMA, e foarte bine cunoscut, foarte bine studiat, dar trebuie dozat. De ce face silimarina asta? Care e efectul ei? Are foarte multe mecanisme de acțiune benefice pe celula hepatică. În primul rând, efectul antioxidant. Crește secreția de glutation cu peste 35%. Are efect antifibrotic, foarte important la fel pe o afectare hepatică cronică. Da, fibroza, să spunem așa pentru oameni, e un fel de cicatrice. Da, e un fel de cicatrice pe ficat și când celulele sunt afectate, sunt distruse, acolo se formează, corpul încearcă să le repare și se creează aceste microcicatrici care se pot vindeca mai devreme sau mai târziu în funcție de ingredientele care ajung la ficat. Da, un ficat ajuns la fibroză, deja vorbim de ciroză hepatică și... Dar sunt studii, sunt informații că și aceasta este într-o oarecare măsură reversibilă. Într-o oarecare măsură, da, și mai devreme sau mai târziu, dar dacă se continuă, sau se începe un stil de viață sănătos sau se apelează și la astfel de suplimente, există speranțe și de regenerare. Ficatul este un organ care se poate regenera. Deci dacă aveți o astfel de situație, aveți speranțe, faceți tot ceea ce e de făcut și fiți convinși că pe drumul bun vă puteți vindeca ficatul. Acum, depinde de stadiu, cât de avansat e, dar totuși, chiar dacă o anumită parte din ficat este afectată, este fibrotică, cirotică, totuși există niște celule încă bune. Exact. Da? Hai să le ajutăm pe cele bune să ducă mai departe misiunea. Și să își facă treaba. Da.
așa cum știm. Și avem silimarină, ce mai avem? Avem acid alfa-lipoic. Spuneau și mie îmi place foarte mult acest ingredient. Este cel care ne diferențiază, practic, de multe alte produse de pe piața românească. Este cel care, că tot am vorbit de rezistența la insulină, principalul mecanism este scăderea rezistenței la insulină, care se pare de asemenea că este un factor incriminator în apariția steatozei hepatice. Și nu în ultimul rând este un cofactor enzimatic. Cofactorul, așa îmi place mie tot timpul să fac paranteză, ca să oamenii să înțeleagă cum funcționează. Deci enzimele astea au nevoie de niște ajutoare, da, de niște asistenți, să zicem așa, da? Și asta înseamnă cofactor enzimatic, ajută aceste enzime. Enzimele sunt niște proteine care fac o anumită funcție, dar au nevoie de niște ajutoare, ca orice. Exact. Și ajută în metabolismul celular, în producerea de energie și așa mai departe. Deci este un ingredient cheie, spun eu, al produsului. Și un al treilea ingredient, la fel de important, este seleniul, sub formă organică. Al treilea. Silimarină, acid alfa-lipoic și seleniu. Seleniu, așa. Dar organic. Seleniu sub formă organică, foarte important. Ce înseamnă asta, că e organic? Nu este un seleniu de sinteză chimică, este obținut prin culturi de Saccharomyces cerevisiae îmbogățite cu seleniu. Deci e o formă organică care are în primul rând avantajul unei biodisponibilități mult mai mare decât seleniul anorganic și o toxicitate mult redusă. Seleniul e bun și pentru tiroidă, că oricum astea se leagă și exact. tiroide. În general, tulburările hormonale abduc la... Da. Hormonii tiroideni se activează și în ficat. Deci hormonii tiroid T4 se transformă în T3 la nivelul mușchilor, de-aia e important să facem mișcare, la nivelul ficatului și la nivelul grăsimii brune. Deci să expunem și la frig, să mai dârdim așa din ce. La nivelul spermatogenezei. Și peste tot, da. Exact, îl avem și în Provecum B, apropo de seleniu organic. Da. Adică e un seleniu îmbogățit pe o drojdie, crescut pe o drojdie. Și atunci biodisponibilitatea e foarte mult crescută, se absorbe. Ceva studii aveți în zona asta? Pe acest produsul este cel care a beneficiat de cel mai mare studiu efectuat în România pe un supliment alimentar. A fost efectuat pe un număr mare de pacienți, 1718 pacienți, a fost la nivel național, în 134 de centre, cu 145 de medici investigatori incluși în studiu. A costat ceva. Da. Că nu cred că a făcut muncă voluntară. Și s-a și întins pe o perioadă destul de lungă de timp, 22 de luni, deci aproape 2 ani. Deci ați investit. Da, a fost foarte mult de muncă, nici n-aveam cum altfel, numai statistica. Cam costă de studiu, așa ca să... Păi studiul Steabloc a costat pe undeva pe la 120 și ceva, 121-122 de mii de euro. Mult, dar eu zic că... M-ați aruncat așa. Da, Ați avut încredere. Că... Știi ce se întâmplă? Am pornit cu un grup restrâns de investigatori de la Spitalul Clinic Sfânta Maria, pe departamentul de gastroenterologie unde lucrează soția mea și am zis ok, cu ea împreună zic haide să facem aici cu medicii tăi, să facem un grup de 4 medici erau, să vedem cam ce rezultate și a fost ca un test pentru studiu să vedem dacă mergem înainte, dacă se merge. Și rezultatele preliminare au fost foarte bune. Au fost excelente și am zis, bun, ok, atunci, atunci extindem, practic. Haideți să mergem la nivel național. E un departament de gastroenterologie foarte bun în Spitalul Clinic Sfânta Maria și secția de chirurgie Stalungean are un manager foarte bun, e doctorul Copcă, care e de foarte mulți ani de zile acolo și a modernizat foarte mult spitalul, inclusiv beneficiază de transplant hepatic. Și atunci am zis, ok, dacă aș vrea undeva să prind diverse patologii hepatice, atunci aveai locul. Da. Potrivit, de-aia am testat acolo, după care am extins. După care s-a extins la nivel național, 134 de centre. Și e unul din produsele din România, să zicem, cu studiu făcut în România. În România, pe pacienți români. 1700 de subiecte. Absolut toți cu afectare hepatică, cu steatoză hepatică. Și cam care sunt câteva date, cifre din acest studiu? Studiul și-a propus să demonstreze, în primul rând, dacă produsul Steabloc influențează în vreun fel afectarea hepatică.
și anume dacă scade gradul steatozei hepatice, dacă scade sau ameliorează sindromul de citoliză hepatică și dacă... Distrucție, citoliză înseamnă distrucția celulelor. Exact. Îmi place tot timpul să se precizeze. Nu, de foarte bine, da, că noi vorbim la între medici, doctori aici și exact. Nu înțelegem. Exact. Da. Și, nu în ultimul rând, dacă se îmbunătățește profilul lipidic și glucidic. Da. Pentru că știm că metabolismele au loc la nivel au loc la nivel hepatic și în cazul unei afectări hepatice sunt deregulate. Și cam cu cât? Cam care sunt procentele? Și rezultatele au fost chiar foarte bune și încurajatoare. Steatoza hepatică, dacă la începutul studiului marea majoritate, adică aproximativ 84% dintre pacienți aveau stadiul 2 și 3 de steatoză hepatică, după cele 6 luni de terapie cu 4 capsule de steabloc pe zi, aceste stadii s-au redus undeva la 30%. Deci a coborât cu un stadiu. Exact, da? Așa a crescut, bineînțeles, procentul celor și cu stadiul... Stadiul 3 la stadiul 1 au fost mulți. Da, de la 3 la 1. Probabil în cazurile în care au intervenit și eventual și cu anumite schimbări, că nu neapărat. Asta a fost deci nu ați exclus sau nu am avut cerințe pe partea asta. N-ați avut cerințe. Nu s-a impus modificarea stilului de viață sau un regim alimentar pentru a vedea exact care sunt rezultatele terapiei cu steabloc. Sigur că atunci când intervine și o motivație de genul ăsta, un stil de viață, sigur că ajută, bineînțeles. Poate involunt, fără să-și dea seama, parcă sunt mai atenți totuși dacă știu că... Da, și ar fi bine să se întâmple așa. Mai taie din păhărel, în loc de 3 bea 1. Să mai spun că o chestie, ca exemplu personal, deci acum niște, nu știu, cred că 4-5 ani de zile, aveam 106 kg. Acum am 80. S-a mai redus și tensiunea, s-a mai redus și steatoza, a scăzut colesterolul, adică da, e o foarte mare diferență legată de stilul de viață. Este. Da. O altă concluzie importantă după acest studiu a fost că terapia cu steabloc reduce și sindromul de citoliză hepatică, adică reduce distrucția celulelor hepatice, exact. Și asta s-a evidențiat prin scăderea transaminazelor, da. TGP undeva la 35, ceva la sută a scăzut și TGO undeva la 30%, în valoare medie, cu un P absolut semnificativ statistic. Da. Și nu în ultimul rând s-au îmbunătățit și profilele lipidic și glucidic, lipidele totale, colesterolul, trigliceridele au avut scăderi importante, undeva în medie de 10%. A fost înregistrată chiar și o mică creștere a colesterolului bun, a HDL colesterolului, da. Iar glicemia de asemenea undeva la 5%, cu mențiunea că nu au fost pacienți diabetici, dar au fost glicemii undeva la limita superioară, o stare de prediabet, și la aceștia s-a înregistrat o normalizare. Da, precizare legată de glicemie. Glicemia în limite normale, limita, dacă e la limita superioară sau aproape de limita superioară, chiar dacă e intervalul normal, faceți indicele HOMA și să vedeți că e rezistența la insulină. Rezistența la insulină. Deci chiar dacă acolo e normală, dar e mai sus, totuși sunt necesare niște schimbări. Ce alte studii, unde ați mai investit așa, în ce zonă? Deci am vorbit despre sănătatea genitală, sănătatea ficatului, infertilitate, da. Ce alte domenii mai abordați? De fapt, primul studiu pe care l-am efectuat a fost pe unul dintre primele produse pe care l-am lansat, ce anume Estro Plus. Este un produs dedicat simptomatologiei din premenopauză, perimenopauză, deci hai să zicem cu instalarea menopauzei, buferi, irritabilitate, insomnie, tot cortegiul ăsta care este foarte greu de suportat. Studiul respectiv am făcut pe 2 brațe. Ce interesant, asta aș vrea să subliniez, pe un braț, adică o serie de femei cu menopauză naturală, fiziologică naturală. Cam și pe la vârsta de 45-50 de ani. Da. Pentru că primesc mesaje de la femei de sub 40, 30. Menopauza precoce. E un fenomen din ce în ce mai... Este, da, din păcate. Probabil că tot stilul de viață. Da. Și celălalt lot a cuprins femei cu menopauză indusă chirurgical.
adică histerectomie totală cu anexectomie bilaterală, practic a avut uterul și ovarele scoase în urma unei intervenții chirurgicale, la care menopauza s-a instalat brusc, adică peste noapte, după operație. Dacă nu mai sunt organele care să... Exact, deci și vă dați seama că acolo toată simptomatologia e acută. E mult mai prezentă și atunci am vrut să văd, ok, dacă are efect în cazul ăsta, în menopauza indusă chirurgicală, înseamnă că o să aibă efect foarte bun pe menopauza naturală. Și care au fost concluziile? Am avut descrește... Reducerea simptomatologiei s-a înregistrat în toate cazurile, atât procentual cât și în intensitate. Toate aceste simptome date de instalarea menopauzei și premenopauzei, bufeuri, transpirații nocturne, insomnie, iritabilitate, agitație și așa mai departe. Toate aceste simptome au fost reduse. Ce ingrediente? Și foarte bine tolerat, deci fără reacție adversă. Estroplus, forma de comprimate pentru administrare orală, conține fitoestrogeni. Izoflavone din extract de soia, nemodificată genetic, foarte important de menționat, și mai nou, formula îmbunătățită conține și izoflavone din trifoi roșu, extract standardizat de trifoi roșu. Să aduce și noroc în viață, deci era cu 4 făți. Să aduce și la menopauză. Da? Și formula mai conține 2 antioxidanți, extract de sâmburi de struguri cu proantocianidine, cunoscut ca foarte puternic antioxidant, și vitamina E. Acesta e forma pentru administrare sistemică, forma pentru simptomele sistemice, iar pentru simptomatologia locală, mai exact atrofia și uscăciunea vaginală dată prin carența estrogenică ce apare la menopauză, avem forma de Estroplus gel, care la fel conține izoflavone, în mod special. Deci au fost mai fericiți bărbații, cred că, nu? Sau... E o problemă, e o problemă în cuplu, creează foarte traumă, foarte mult. Este și mai ales că vorbim de vârste de 40 și un pic de ani, când totuși există viața sexuală. În cupluri din cauză că doamnele nu mai au, disponibilitate, zicem așa, domnii vor și ei să aibă activitate și dacă există această problemă apar tensiuni, apar conflicte, da. De ce să nu folosim această alternativă terapeutică naturală, pentru că, repet, sunt extracte standardizate de plante care aceste izoflavone mimează acțiunea estrogenului în organism. Practic, ei se leagă de receptorii de estrogen din organism. Luați pâine de la gură psihologilor. Nu se exclude. Terapii complementare. Așa îi ajutăm mai degrabă. Deci vorbim despre medicina integrativă care integrează atât resursele astea convenționale, medicamente, dar și suplimente, dar și partea asta de psihoterapie, pentru că asta e foarte important, cauzele emoționale ale bolilor și astea nu știi cine e ou sau găina. Dacă ai o problemă fizică, asta creează o problemă în cuplu, o problemă emoțională și viceversa. Și atunci trebuie intervenit și abordarea pe toate planurile. Cu siguranță ce la succes, că nu are cum altfel. Asta înseamnă holistic, adică trebuie văzut în ansamblu. Da, foarte bun și chiar... Sunt produse foarte bune. Produse foarte dar nu că starea, dar chiar sunt bune că și-au dovedit eficiența în timp. Deci Estroplus practic a fost al 2-lea produs după Giniel, de care vă spuneam mai devreme, lansat în 2009. Și de atunci e foarte bine. Deci avem și proba timpului. Vorbim de o companie care a apărut ieri și dispare mâine. Da. Vorbim de o companie cu tradiție, cu experiență și cu feedback. Asta e cel mai important. Cu feedback legat de prostat de la medici, de la pacienți. Da. Alte domenii mai sunt? Da. Aveți 70, a spus 70. De peste 70 de produse, da. Hai să mergem așa prin toate. Că nu avem cum să mergem chiar prin toate, că e pe catalogul de produse, că însă stăm până mâine. Dar noi nu stăm până mâine. Nu, mi-ar face plăcere. Unde găsesc ce interesați? Unde găsesc acest catalog? Da? Pe site-ul Hilanfarma. Farma.ro. Aveți acolo descriere, aveți... Exact, se găsesc toate produsele și mai sunt și site-uri dedicate anumitor produse, cum ar fi Stea Block. Și acolo pe site aveți linkuri către site-urile dedicate anumitor...
Da, pe hilanfarma.ro o să intre de aici că să Hilan Shop, unde poate să-și achiziționeze, dar mai înainte să studieze, să citească un pic legat de proces, așa mi se pare, să se informeze. Și sunt date despre ingrediente. Exact. Totul e scris acolo ca un prospect. E ca un prospect, de fapt. Asta înseamnă să faci o treabă cu dedicație, chiar să te implici în a face bine. Până la urmă asta e menirea noastră de viață, să facem bine. Și sunt atât de multe domenii pe care le abordați și asta rezolvând sau ajutând la rezolvarea lor, că nu le rezolvați singuri. Dumnezeu îți dă, dar nu spunem traista, adică și oamenii trebuie să să contribuie și ei prin schimbarea atitudinii, stilului de viață, alimentația și toate lucrurile astea. Acest istoric de această activitate, beneficii financiare v-a adus sau ați muncit doar din pasiune? Adică așa, după atâția ani, 18 ani de activitate la nivel personal sau la nivel de companie mai degrabă? De companie, nu știu. Am mulțumit. Eu aș începe eu sunt mulțumit în primul rând pentru că sunt produsele bune, pentru că am văzut eficiența lor, pentru că am prieteni, rude, cărora le-am recomandat produsele, care s-au simțit mai bine. Și le recomandăm cu încredere. Le recomandăm, adică și noi le avizăm și noi. Dacă a pus o vorbă bună și ți-a zis Dumnezeu să te ajute, m-ai ajutat, atunci îți merge. Să știi că exact așa a fost. Vii pe oameni, nu le lua banii cu produse. Să știi că te pomenesc pentru Profecun. Băi, te pomenesc pentru Estroplus. Și asta pentru mine e cel mai... Asta e satisfacția cea mai importantă. Deci dacă v-ați testat până acum, ați folosit, scrieți acolo în comentarii dacă v-a ajutat. Dacă nu, scrieți că nu v-a ajutat. Că până la urmă o să luăm din aceste feedback-uri. Dați informația mai departe, dați informația celor care din familie sau rude sau cunoștințe care știți că se confruntă cu astfel de probleme, cu ficatul gras, cu probleme de infertilitate. Dați-le și această informație, poate îi ajută și poate eu să vă mulțumească vouă că le-ați adus această informație la îndemână și cine știe, mergeți la botez după aia. Sau... Asta a rămas stabilit. Asta a rămas stabilit, da. Iar la nivel de companie, ca să mergem cu ideea până la capăt, nu am făcut cine știe ce profit nu prea, de fapt. De ce? Pentru că am investit foarte mult în dezvoltare de noi produse și uite cum a fost anul trecut în fabrică. Dar e fabrica noastră și spațiul de depozitare care sunt foarte scumpe. Asta e cea mai mare satisfacție. Orice antreprenor... Dar din banii noștri n-am promutat. Au fost banii noștri pe care am investit. La finalul vieții trebuie să fie o sumă de zero. Ce să faci? Bine, faci și ceva la copii acolo, nu prea mult că să învață prost. Că trebuie să mai facă și singur. Să dezvolte altfel e periculos. Compania mai departe. Dar banii sunt ochiul dracului, cum zic unii, sau aurul lui Dumnezeu. Tot ce vedem în lumea asta e făcut și cu bani. Și lucrurile bune și ale rele, tot cu bani. Și în momentul în care susții o anumită afacere, susții un antreprenor care îți oferă, îți pune la dispoziție bunuri sau servicii care ție îți fac bine, acei bani sunt acea formă de energie care ajută mai departe perpetuarea binelui. Da? Deci în felul ăsta, dacă vedem în felul ăsta și antreprenorii, creatorii, când adună niște bani, mai departe mai face o fabrică, mai extinde, mai dezvoltă, creează locuri de muncă. Păi, uitați, cel mai simplu, eram la începutul companiei, cu acest grup de oameni cu experiență din diverse companii cu care ne-am împrietenit acolo și am zis, haide să spornim business-ul ăsta. Eram 5 sau 6 persoane la început. Acum suntem 120 de angajați. Adică și pe parte de, de personal foarte statul de dezvoltarea foarte. Casează și el taxe, TVA și toate astea. Toată lumea. Da, și noi suntem bucuroși că ne-am extins ca și personal și eu zic că e foarte bine, adică se vede clar o evoluție. Deci planuri de viitor, dezvoltați în continuare noi produse. Și aici avem know-how, adică într-adevăr aici ușor în timp ne-am creat experiență și acum le dezvoltăm într-un timp mai scurt
ne și vin mai multe idei, că pe măsură ce dezvolți, îți vin și alte idei. Adică poate să uite cineva și ar dori să lucreze într-un domeniu de genul ăsta de viitor. Facem trecute pe site pe carieră. Da? Deci pe site pe carieră, cei interesați în domeniu de viitor, de cercetare. Mâine, în perioada asta, facem angajare. În discuțiile astea și cei care mă urmăresc știu, aduc la masa discuțiilor oameni, antreprenori, creatori care dezvoltă, care creează locuri de muncă și au și într-un mediu care se dezvoltă, ca angajat, tu evoluezi. Nu rămâi blocat în pătrățica ta. Bine, sunt unii care vor să rămână în pătrățica lor, dar treaba lor, dar e și acest spirit. Eu nu sunt pro-dezvoltare în permanență și, cum să spun, pe măsură ce faci lucruri noi, te dezvolți și tu și, domnule, te plictisești. Păi, nu stagnezi, adică despre spiritul creator, da, că asta e și de asta rezonăm și ne armonizăm, pentru că eu sunt la fel, adică n-am rămas blocat într-o meserie și atunci tot timpul să evoluăm, să citim, să studiem și asta e frumusețea vieții. Până la urmă, viața e o călătorie și dacă facem bine... Și nici măcar nu știi stația în care trebuie să cobori. Da. Când coborâm, atunci zicem mulțumesc, mulțumim și da. Deci, dragilor, dacă v-a plăcut, cei care ați rămas, sigur v-a plăcut această discuție, cei care nu le-a plăcut deja au închis mai devreme. Scrieți acolo în comentarii ce simțiți, dați și mai departe celor care au nevoie de această informație, pentru că până la urmă noi venim în viața asta, experimentăm această viață, ne facem tot posibilul să facem mai mult bine decât rău, că asta e menirea noastră pe pământ, și cumva facilitând, să zicem așa, acest bine, creăm o societate mai bună. Mai rezolvăm niște probleme și ni se întoarce. Da? Deci, binecuvântare, în momentul în care cineva te apreciază, să-ți dea Dumnezeu sănătate sau mulțumesc că m-ai ajutat. Asta ne crește serotonină, de fapt. Asta se întâmplă când auzi, aud de bine. Bun, mai auzim și de rele, că nu putem să-i mulțumim pe toți. Asta e viața, dar dacă tragi linie și e mai mult de bine decât de rău, putem fi mulțumiți. Corect. Ce mai adăugăm? Pe final, un mesaj pentru cei care ne-au urmărit? Să testeze produsele, să convingă de eficiența lor. Să nu le creadă pe cuvânt, să le testeze. Să studieze, să cerceteze. Și se vor convinge singuri. Da. Mulțumesc frumos, pentru această deschidere și să zic, mult succes și putere creatoare pe mai departe. La fel și ție. Da, mulțumesc. Share, like, subscribe, comentați și ne revedem data viitoare.